Și salutare, eu sunt Nicolae și am revenit pe canal cu un nou joculeț. Astăzi ne jucăm Shadow 5 3 Hack. Și hai să ne facem aici un pic. Să ne facem aici cele mai bune arme. Cumpărăm cu diamante ca cu avem. Da, stai, o iau pe asta. Și arme ăștia, gata. Da, nu e gata. Și haide să ne batem pe aici cu băieții ăștia. Și dacă vă place episodul, nu uitați da și voi un like, un share și un subscribe canalului meu. Dacă vreți să descărcați și voi jocul, o să las un link în descriere și de acolo puteți să descărcați și voi. Dacă vreți să jucați Shadow cu hack, să bateți aici la ei. Și dacă vă place episodul, o să mai fac. Pa. I-am dat-o la băiat. Batem și aici. Ne batem cu brick. Ia să-l batem pe brick ăsta. Din ce luptător mai e și brick ăsta. Ia, hai da. Facem aici schema. Oh. E băiat, e bun ăsta, știe să bată. Și pentru că am eu aia roșie, au mai multă putere turbați ăștia. N-am eu armele alea bune, încă nu le-am dezblocate încă. Ne-a bătut băiatul. Bravo ție, mă, băiatul, mă, că m-ai bătut. Ia să facem noi niște schimbări. Ia zi ce mai avem pe aici. Învățăm și mișcări noi aici, papac, așa frumos. Ne mai batem un pic aici și după aia e gata. Ne batem cu turbata asta, ia să vedem ce știe asta. Asta o batem repede, ia să știi de mama. Hai da, poc. Wow, perfect. La perfecțiune am dat-o la fata asta periculoasă așa. Hai turbato, hai să te batem, poc. Po.
Iată, am bătut-o. Na, ia făcurăm level, nu făcurăm, mai avem o țară. Deblocăm alte arme. Și o să las și link-ul să... Opa. Nu știu ce s-a întâmplat acolo, dar revenim. Pac. O să vă las și link-ul în descriere, să-l descărcați și voi dacă vreți. Și să-mi lăsați în comentariu cât de departe ați ajuns voi aici. La ce capitol ați ajuns. Bă, eu doar l-am luat acum. Uite, da, bravo, da. Încă n-am eu suficient level să-mi iau eu secera aia mea care joc cu bine cu ea. Da, noroc. Ai făcut un level? Pac, perfect. Și ne deblocă alte arme noi. Wow, ne luăm pălăria asta. E șmecheră. Luăm și asta și alte arme. Așa, da. Până la level, cât este aia, mă? La level 6. Mai avem un pic de bătut. Acum ne batem și aici. Acum eu dăm la băiatul ăsta, nu măi. E gata, îl batem. Sunt maestru Nicolae, mă, hai că nu mai mă bați tu acum, mă bătuși odată. Ia uite înapoi, mi-a dăduș. Așa a făcut, așa? Na, băiatule, n-ați plăcut. Nu-mi plac nici armele ăștia așa. Da, n-ai ce face până n-ajungi la level 6, n-am. Gata, l-am bătut. L-am bătut și pe băiatul ăsta. Da. Wow, și acum merge să le evoluez. Hai să le fac. Și cam gata.
Ia să ne batem și cu fata asta. Ne batem? Are viața roșie și o bați greu pe asta. Și cred că nu o bat. Nu o bat. Nu o bat. Da, mă băieți, și dacă nu poți să... Dacă n-are viața, măi... Dacă nu are galbenă sau verde, n-am cum să o bat, că are turbata destulă putere. Și încă nici n-am arma mea aia bună care puteam să mă bat cu ei bine. N-am abătut. N-am ce face. N-am ce face dacă nu are verde așa ca asta. Ia mă bat cu obiz ăsta. Ia Iroane, ești tare, ia să vedem. Dar nu, ești pe ăsta îl bat imediat. Imediat îi dau ostea. Ia uite aici. Hai da. Ia uite na, pac, aproape jumate. Ia uite na. Pac. Pac, la căpuț. Headshot. I-am dat headshot la băiat. Și na, bă băieți, ăsta a fost și episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe canalului meu. O să las link-ul în descriere să-l descărcați și voi dacă vreți, dacă vreți bine, dacă nu. Cu voi a fost Nicolae, pa, pa!